Dragul meu, vreau să vorbim puțin despre oameni, despre familie, despre băutură, bere, dar mai întâi vreau să-ți spun, vorbeam cu tine aici și ziceam și am dezvoltat un concept de la Sabatul pornind, ficțiuni contemporane sau cartea vie, mai departe. Să vede o carte vie. Cumva care neagă artificialul în artă, în literatură. Mai ales. Dar ce vreau să spun e că deci avem posibilitatea prin tehnică să ne înălțăm literar, nu să ne coborâm. Ce vreau să mai spun este că cu muncă putem să ajungem la niște rezultate frumoase. Apoi alt lucru, cred că realizez de ce nu făcea plăcere de un timp să mai scriu proză, să mai scriu roman. M-am și săturat să tot tastez. Aici aveți cuvântul, gândit, rostit și gata. Imprimat. Cu cuvinte lucrăm. Dar ce încerc eu să spun este că cum să spun, se va de cutie italiană. Știi? Deci romanul a creat cutia italiană. Dacă știi ce e cutia italiană. Adică personajul, vezi? Personajul este limitat la sine însuși. Niciun roman nu te va izbi cu capul de cer. Niciun roman nu va face asta. Apoi uite aici ceva foarte important, foarte interesant, dacă poți citi. Zice, avem termenul novel, din novela, cum era de Cameronul, și apoi avem roman din romance. A narrative in verse about love, adventure, mystery, etc. Deci, trebuie să ajungem la un roman dumnezeiesc, ca și liturghia. La Sfântul Ioan Gură de Aur. Și în fond, cam asta au încercat artiștii de după Joyce să aducă ceva în locul liturghiei, mai ales în comunism. Și așa s-a ajuns la Cartea Morților a lui Kiș, Danilo Kiș, la Generalul Armatei Moarte, la Titanic Bar, o grămadă de asemenea cărți, Principele, multe lucruri care să aducă ceva duhovnicesc, pentru că oamenii nu mai credeau, nu mai mergeau la biserici. Și chiar și la noi, știi, la baptiști, nu ne mai interesează de vremurile când pocăiții între biserici mergeau cu vaca. Acum merg cu mașini, cu elicopter, cu din astea, știi, nu mai vremurile de pe vremea lui bunica. Atunci patru surori făceau mâncarea la o nuntă întreagă, mă gândesc. Sau mormântare, sau ce era. Acum, ce mai fac? Acum cumpără toți de la șaormă. Da. No, bun, acum ca să ajungem la ideile noastre, și de asemenea vreau să le spun ceva. Deci, acum conștientizez, de mult timp m-am luptat, știi? Cartea, nu este
ce scrii pe hârtie, ci ceea ce simți, ceea ce trăiești. Înțelegi tu? Bun, și ce o să spun? Vezi, metronomul merge pentru rit. Cartea se scrie, se trăiește. Cuvintele vin ca albinele și noi ne gândim. În același timp, am multe înregistrări și eu îți mai spun un lucru. Am un pariu cu Pascal. Dacă are valoare ce scriu, are valoare și ce vorbesc scriind. Înțelegi? Și astfel, eu când nu o să mai am spațiu pe comp, o să șterg ce am postat pe YouTube sau undeva. Sper că pe YouTube, să nu mă blochez. Și atunci rămân acolo și o să dau link-urile la Academie, la Cluj, la București, la București, la Chișinău, Cernăuți, Varna. Înțelegi tu? No, hai acum să mergem la treburile noastre. O să, ți-am promis că o să vorbim despre relațiile între părinți și copii. Când e ca în Ezechiel, un părinte e pocăit și un copil e nepocăit, sau când un invers. Deci trebuie să înțelegi, dragul meu, că tu ești pocăit. Și eu uitasem și acum mi-am amintit. Tu nu poți să-ți amintești, tu nu poți să-ți imaginezi, nu poți să-ți imaginezi ce înseamnă berea. O să dăm un exemplu. Deci, mai rău. Pentru psihicul unui om, oricine ar fi. Acum vreo 3-4 zile n-am mai avut sticlă de apă, știi că trebuie să beau apă, și tata mi-a dat o sticlă care fusese bere. O am aici undeva. Da. Și bineînțeles că mi-a pus apă, dar mai avea așa, știi, un miros de bere. Și nu poți să-ți imaginezi cât de mult rău mi-a făcut acea sticlă cu bere. Înțelegi tu? Deci omul vrea. Omul se pocăiește. Îi pare rău. Dar e ceva îngrozitor. Și de asta mulți oameni care azi se droghează, fie și numai cu bere, vor muri. Poate și eu vor muri. E bine, dragul meu Emanuel, ți-am spus acest lucru nu ca să te sinucizi, ci ca să înțelegi că oamenii au limite și să nu-i judeci. Mai mult ce vrei să spun, drag? Mai mult acum n-am ce să... mă gândeam azi dimineață dacă... L-am visat pe doctorul meu, pe Terpe, știi? Și am visat așa vreo 3 sau 4 versuri care ziceau nu știu ce, dar nu erau prea grozavi versurile. Și am uitat. Uite, avem aici un Tolstoi. Să vedem ce avem. Da, volumul 1. E cam varză. Uite, Biblioteca Centrală Raională Hațe. Uite. Bun. Care e acțiunea în volumul 1? Că asta e mai ușor de percutat. Păi, după serata la Anna Scherer, sau cum o chema pe aia, unde vine tipul, Pierre Bezuhov, se prezintă personajele, Bezuhov, Bolkonski, Andrei și treburi. Scuze. După aia, ce se întâmplă? După aia, moare tatăl lui Bezuhov, lui Pierre, și îl lasă cel mai bogat om din Moscova, după mari moguli, țari. Viața lui se schimbă, îl încerca să-i fure și testamentul, el habar nu avea de nimic, el se gândea la taxul. După aia, ăsta merge la război, își lasă nevasta, Bolkonski Andrei, și tasul zice, fii brav. Ajunge în staful lui Kutuzov,
În cea Crăciun sărac. No, ajunge în staful ăla și se pare că moare nevastă sa. În același timp, familia Rostovilor pleacă Nicolae la front și el. Se împrietenește cu Denisov. Bezuhov se împrietenește cu Dolohov și fac tot felul de măscări. Și după aia apare Natasha Rostova, care se mărită cu Bolkonski. Bolkonski moare. Și după aia Sonia este părăsită de Rostov Nicolae, pentru Sonia Rostova pentru Maria Bolkonskaya, care avea banul grup. Și după aia, ce se întâmplă mai departe? După aia vine Napoleon, intră în Moscova și mai vedem, mai citim și mai departe.